Salut! Să-mi trag un pic sufletul. George e numele meu. Sunt președintele Asociației Biodiversitate și Conservarea Mediului. Este o asociație de mediu. În spatele meu, aici, pe acest platou minunat, vom construi în viitor un centru de educație și conservare. Deci e o zonă sălbatică, după cum puteți vedea. O să ridic camera în curând să vedeți absolut tot. E o zonă sălbatică și cred că nimeni n-ar zice că suntem lângă București. Suntem lângă București, în comuna Vidra, depinde de zi, 30 de minute, 40 de minute de București. Aici este minunăția. Aici pe platou vom construi Centrul de Educație și Conservare a Naturii Vidra, unde clase de elevi împreună cu cadrele didactice vor putea veni și susține cursuri în natură, să învețe despre biodiversitate, să învețe despre ecologizare, ce se întâmplă pe tot parcursul procesului de ecologizare, că ecologizarea nu se termină doar aruncând petul respectiv în pubelă, evident în pubela corectă. Deci sunt mai mulți pași care trebuie explicați. Noi asistăm, explicăm aceste procese. Vom avea zone, ateliere de creație, unde copiii vor face efectiv lucruri cu mâna lor, pentru că, cum este mai bine decât efectiv să faci ceva cu mâna ta, teoria nu ajută întotdeauna atât de bine pe cât practica. Deci, va fi un centru de educație cu zone dedicate studiilor. Vom folosi containere modulare, mai multe containere modulare în funcție de activitatea pe care o vom desfășura. Pe lângă centrul de care v-am spus mai devreme, noi vrem să dezvoltăm și o microfermă de acvacultură în care vom crește puiet de pește în bazine de suprafață, într-un mediu controlat, adică nu se sapă, nu facem absolut, nu alterăm cu nimic terenul, nu îi schimbăm forma de niciun fel. Vom efectua niște studii pe sabar, pentru că știm că există deficit pentru anumite specii de pești, în baza rapoartelor respective, împreună cu apele române, vom decide ce specii trebuie să intre în microferma noastră, pe care noi să-l creștem și ulterior, după ce a ajuns la dimensiunea potrivită, îl vom elibera gratuit în râul Sabar, pentru că ideea de bază este să ajutăm Sabarul să își revină, populația de pești să își revină. Urmează să organizăm un eveniment de ecologizare în luna iunie, la jumătate sau după jumătatea lunii iunie, unde vrem să ecologizăm, nu știu dacă v-am spus, dar acolo în spatele meu este efectiv râul Sabar. Avem granița terenului, este râul Sabar. Pe malul drept al râului Sabar, unde noi suntem poziționați, sunt foarte multe plastice. Zona asta este intens cultivată cu legume. E o zonă în care sunt foarte multe solarii, oamenii au solarii și, produc legume. Din anumite motive, pe care eu nu mi le explic, o parte din cerofanul folosit la solarii sau din sistemele folosite ajung pe aici, prin pădurea asta, pe lângă Sabar, le aruncă pe margine pe acolo, de care noi va trebui să ne ocupăm. Le vom colecta, probabil vom îngrădi, ca să nu se mai arunce. Cu siguranță vom monta camere care se activează la mișcare. Cine vrea să participe la evenimentul de ecologizare din luna iunie, unde noi estimăm că vor fi undeva la 80-100 de persoane, deci va fi un eveniment mare de ecologizare, în colaborare cu Primăria Vidra, care ne sprijină cu utilaje, cu mașini de transport. Vom avea absolut orice e nevoie, mănuși, saci, hrană, apă. Dacă vrea cineva să participe la acest eveniment, eu vă invit cu drag. contact@abcm.ro este adresa noastră de e-mail, dacă vreți să comunicați cu noi, nu neapărat pentru acest eveniment, dar în general puteți folosi adresa de e-mail. Avem pagină de Facebook, ne puteți găsi și acolo, Asociația Biodiversitate și Conservare a Mediului. Avem și cont de TikTok cu aceeași denumire. Cei cu spirit civic sau poate
vreți doar să vă aduceți copilul în natură, vă rog, veniți, participați, învățați despre ecologizare, aduceți copilul să învețe despre ecologizare, să învețe despre responsabilitatea față de natură, să înceapă să crească frumos, să înțeleagă că natura trebuie protejată. Voi reveni cu data exactă când a fost planificat evenimentul. Când veți vrea să veniți aici, în locație, este foarte simplu, fie Google Maps, fie Waze, căutați Centrul de Educație și Conservare a Naturii și aplicațiile vă vor aduce exact aici, pe platoul ăsta unde sunt eu acum. Doar să țineți cont că o porțiune de drum este drum de țară, evident că suntem în sălbăticie, nu putea să fie asfalt aici, nici nu ne doream să fie asfalt. Drumul e practicabil, eu am venit cu o mașină joasă, deci drumul e practicabil, totul e în regulă. Mulțumesc frumos!